Fericiți sunt cei smeriți, mi-a spus el, căci al lor este împărăția cerurilor. Fericiți sunt cei ce plâng, fiindcă vor fi mângâiați. Fericiți sunt cei blânzi și umili, căci ei vor moșteni lumea. Fericiți sunt cei flămânzi și însetați după neprihănire, căci vor avea negreșit parte de ea. Fericiți sunt cei omenoși și milostivi, căci li se va arăta îndurare. Fericiți sunt cei cu inima curată, căci vor vedea pe Dumnezeu. Tatăl nostru care ești în ceruri, păzește-ne tu în aceste vremuri. Ispitele-s multe cu multe țeluri, în diferite forme și diferite feluri. Lanțuri la tot pasul, îndură-te de noi, grăbește ceasul și pune capăt suferinței noastre. Dă-ne pacea în zilele nefaste, lumea e rea, răul se mulțește. Simt cum în mine zilnic o fiară crește, pune-ți mâna peste mine, stârpește ego-ul ce crește și mă ofilește. Dă-ne loc de arginți copii, doar ei adapă dorința de a trăi. Dă-ne ca hrană înțelepciunea cerească, frate cu frate să nu se urască. Toarnă în pahare, lapte cu miere, că noi ca neghiobi bem oțet cu fiere. Dă-le preoților harul divin, să nu propovăduiască doar ce le convin. Dă-ne vin în moment de veselie și multă răbdare în clipe de furie. Dă-i la sărac pâinea mult râvnită, căldură o casă și pacea dorită. Iartă-ne tu greșelile noastre și ajută-ne haina să o spălăm. Din legile tale să tragem foloase, să știm unii cu alții cum să ne purtăm.